ce acțiune este vorba și de unde inițiativa? Bun, această acțiune este orientată spre starea de sănătate a populației, verificarea stării de sănătate a populației. Considerăm că organizațiile de femei, indiferent de culoarea politică, trebuie să-și orienteze un pic atenția și spre starea de sănătate, mai ales atunci când este vorba de schimbarea anotimpurilor. La schimbarea anotimpului de la vară la toamnă se constată mai ales la vârstnici și la copii o dereglare a organismului, dereglare dată de multe ori de schimbarea de tensiune și de modificarea valorilor glicemiei. De aceea ne-am mobilizat astăzi la Rovinari cu organizația de femei, ne-am mobilizat și realizăm aceste analize medicale în sprijinul cetățenilor. Mă bucur că în ciuda vremii nefavorabile, oamenii au fost înștiințați și se prezintă la acest cort pentru a-și verifica starea de sănătate. Acțiunea a fost demarată încă din 2013 de Organizația Femeilor Liberale la nivel național, iar începând de astăzi și organizația de la Gorj, organizația de femei, s-a mobilizat și a realizat această acțiune. Avem multe cadre medicale care ne pot ajuta și ne-am bucurat de acest ajutor, astfel încât să venim lângă cetățeni. Bună ziua! Pentru ce ați venit aici? Sunt o tensiune. Știați de această acțiune? Da. Cum o vedeți? Foarte bună. Știți că aveți probleme cu tensiunea? Da. Știați de acțiune? Am auzit soțul mai devreme și de asta. Cum vedeți acțiunea organizației PNL? Foarte interesant. Foarte bine. Trebuie să ne mai facem din când în când niște analize. Cum au ieșit rezultatele? Foarte bune. Glicemia este bună, tensiunea este bună. Cum vedeți acțiunea organizației de femei? Mi se pare chiar o idee foarte bună. Chiar ar mai trebui din când în când făcând și treaba asta.